lume, astăzi facem și noi niște m-am nenorocit cu Among Us, gata, s-a dus șmecheria. S-a dus niște Brawl Stars, adică păi ce să zic, am intrat și eu pe contul ăsta mai mic. E noapte, stați să văd dacă îmi merge camera, să văd dacă e întuneric peste tot la mine. Dacă merge, dacă e... Mă vedeți? Wow, uite-mă. Nu știu ce să zic, adică să păstrez camera, să nu o păstrez. Să păstrez undeva. Știți care e ideea? Nu știu, are aici gen bară invizibil. Nu, mai bine nu o păstrăm. Deci, astăzi facem și noi niște Brawl Stars. Jucăm câteva runde cu cei puțini brawleri noștri. Cam le plătesc o grămadă, adică vă dați seama, i-am de pe ăștia. Și ce să zic, adică n-am mai postat de foarte mult timp. Și ce mai faceți, ce mai ziceți? Facem luăm astea și după băgăm și noi câteva meciuri. Cam așa, 15 minute, să ținem, să zicem, videoclipul ăsta. Cred că asta joc doar cu Frank. Mă mir că li mai țin minte numele, adică n-am mai jucat de 15 ani. În paranteze. Sau ghilimele, cum vreți voi. Parantez, acum nu filmez. Ai, capul meu dacă vine. Carl. Scâr. Nu mișca fraierii. Așa. Luăm chestul ăsta. Voi credeți că aș ajung măcar la 100 de abonați? Gen, am făcut 500 și de vizualizări la un canal mai vechi de-a meu. Credeți că fac măcar 100 de abonați? Câți am acum? Nici măcar 20. Nu e că am rămas cu unul. Solo show, dar ce să facem? O trecut cam repede runda asta. Unde e ăla? Stau ca prostul să-l caut. Chestul e. Bam. Scârue. Parcă vezi că e Rosa sau cine ar fi. Cine e aia? Rico. Scâr. Bossulică, locul 1, eu zic că e foarte bine. Adică, nu. Dacă mă iei pe mine așa... Hai să mai dăm un meci așa... Și în timp ce să joc, ca să vă spun regulile de bază, abonați-vă, dați-mi subscribe, like, share, tot ce vreți voi. Aveți grijă cu corona, că eu aș ieși din casă mai mult, dar nu. N-am chef să plătesc amenzi. Chestul. Ai, de capul meu, acum mă omoară. Stați așa cu postatan, dar Vogan, Ligian, Golan.
multe chestii rimează cu Andra. Nu. Cu Gogan. Ian Golan. Cârnaț. Ce te faci strâmbări? Că și eu pot. Dacă ți arăt eu vreo 2 strâmbări. E că tu m-ai enervat acum mai mult timp. Locul 1 e tot super bine, adică... Bravo, nu... Ce să zic? Am făcut și eu rank 5 la ăsta. Ia, avem ceva deschis, ceva bănuți. Ați văzut acolo sus? Sunt un pic și alea pe bou. Luăm bănuții ăștia. Hihi, boy, încă un pișeleu pe bo și fac 3000. La 4000 tic. 5000, 6000, 7000, 8000. Da. Am înțeles dacă e. Hai să mai dăm o rundă. Mă mir că oamenii stau bine. Stau pe la ora asta pe Brawl Stars. Mamă, ce rasoare ratez. E Rico, hai să te văd. Scâr, Rico, scâr! Ai de capul meu. Ai crezut-o? Nu știi, bă, că eu șmecher. Adică de 2 prost, odată handicapat. Aolo, ce ai făcut, bobiță? Acum... Bă, știi și Eva, să mă caut el, că eu nu-l mai caut. Aici stau. Aici. Să mă caut ei ca proști, că eu nu mai caut pe nimeni. Punem un pic pe pauză. De fapt, punem un pic. Scrosa! Ce ai făcut, bobiță? Locul 1, boșilor. Ce mai a spus? De 3 ori locul 1. Bine, rău. Ce să zic? Cred că am ieșit. Vreau să mai dau o rândă. Stați un pic. Haideți, boșilor, stai să văd dacă filmează. Filmează, bun. Ieși acasă. Am ratat ultimata. Ce ai făcut, bobiț? Ei, măcar m-am omorât-o și... ultimata nouă, bun. Deci, așa frumos. Zbum! Am ratat-o iar am ratat-o. Ce să zic? Bă, bobiț, ce ai făcut? Nu, mama, căca pe mine. Credeam că mă dă acum afară. Unde ești? Că nu mai am chef de tine. Ce fraiere, credeai că poți să mă faci pe mine? Bun. Bun, rău. Ia! Deci... Hai că luăm și noi ce am primit aici. Bun, boss! Cum să nu?
Ia să le vedem și noi așa mai prin parte, să nu le mai... Ia 3. Așa. Deci să mai dăm o rundă, două. Mai avem vreo 5 minute la dispoziție. Ce-ai făcut? Iochi, ia! Totuși pe asta. Cred că bubut apă minerală. Scâr, bossule, că mi-a luat ultimata. Mi-a luat el. Nu mă, de aici. Fraierul. Mi-a luat ultimata, ia uzi. Poate într-o zi facem și un Q&A. Dacă îmi scrieți voi ceva, ce vorbesc eu aici, că am 12 abonați, ce ai făcut bobiță. Bă, am ceva azi cu ce ai făcut bobiță. Parcă era... Cine era? Daryl? Bun. Și acum mai chemăm și pe ăla. Haideți să mai dăm repede două și am terminat pentru azi. Sau... Haideți în loc să dăm duo, facem un meci de fotbal. Plus că oricum ăla, cum îl chema, Frank e bun la fotbal. Scâr! Ce ai făcut? Bine, bossule, am dat gol. Am pus un pic pe pauză, că na, mai intră marca în cameră și știți cum e. Ce-ori? Ai băut? N-a învățat că e bun. Mai dau un gol. Vezi, boss, cum se face. 2 goluri instant. Ce să zic, într-un minut am terminat tot. Am făcut și rang 7 la Frank. De la rang 3 am ajuns la 7. Știm să vă 10. Un rang cu încă un rang, fac mai multe ranguri. Și... Stați așa să vedem. Geniazule. Așa, și aici am încheiat acest vlog. Like, subscribe, share mai departe să vadă prietenii tăi. Și pa, pa!